Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Pentru că e sezonul, pentru că am ajuns în obor, nu puteam să ratez momentul și să nu fac o socată. Drept pentru care mi-am luat soc, am pregătit lămâie, zahăr, puține stafide și voi pune cât iau între două degete și puțină drojdie pentru a-i da un pic de aciditate. Am luat mai mult soc pentru că vreau să pun și la congelator să am la iarnă. Mi-am pregătit un borcan de 3 litri în care voi începe să pun toate ingredientele. Deci borcan cu țuțuroi, ca să-mi fie mai ușor să scot din el, în care voi pune așa: bâltăbâc, 150 de zahăr. Putem pune și miere. Eu de data asta o fac cu zahăr. Am tăiat felii aproape 2 lămâi, adică aproape 2 lămâi mai micuțe. O mână de stafide sau stafizi și, cum spuneam, cum iau așa, pe blat. Puțină drojdie, cam cât e așa, cu 2 degete. După care socul l-am spălat, îi rup codițele, l-am uscat un pic și încep să înghesui. Pun la acest borcan cam 10 pălării. Este deja petrecută la noi, de la ploi probabil și de la vânt se scutură. Și așa până punem cele 10 pălărioțe. Tot pentru aciditate, dacă nu vreți să puneți stafide, puteți pune câteva boabe de orez. Eu prefer cu stafide, mi se pare mai ok decât orezul. Dacă este mai rece afară, orezul sau stafidele, ci că le-ar face mai repede, precum și drojdia. Am mai văzut rețete și cu pâine, cu miez de pâine, iar nu mi s-a părut ok, de pentru care eu nu-l fac așa. Deci am pus cam 10 pălării de soc, zahăr, lămâie, stafide, puțină drojdie. Vom pune apă. Și vom începe să amestecăm ca să topim zahărul. Pun întâi puțină, după care completez borcanul și îl umplu cu apă. De câte ori trec pe lângă borcan, mai amestec un pic prin el, tocmai ca să topim zahărul și să iasă ce trebuie. Cu cât e mai mult soc, cu atât e și mai delicios rezultatul. Deci amestecăm câte un pic, câte un pic. Completăm cu apă și acum avem grijă de câte ori trecem, cum spuneam, de câte ori trecem pe lângă borcan, mai amestecăm până îl topim. Să facem și a doua sticlă, o punem și pe asta. Mai mermelim un pic. Se poate pune și puțină mentă. Cine vrea cu aromă, să aibă și un pic de aromă de mentă, poate pune și o frunzuliță de mentă. Eu am pus un pic de tot. Și acum, după ce l-am amestecat, tifon, el trebuie să respire. Cum și îl prindem cu 2 elastice, nu intră nici bâzdăgănii în borcan și respiră. Îl lăsăm la cald, depinde cum e afară, 24-48 de ore. Oricum, de câte ori trecem pe lângă borcan, amestecăm, gustăm. Când e gata, considerăm că e gata, tragem în sticle și îl ținem la rece. Este o rețetă ușoară, este un suc absolut delicios, decât chimicale din comerț, mai bine luăm și facem în casă. Cum v-am spus la început, eu am luat mai mult și am pus
voi pune de fapt și în pungulițe, voi băga la congelator și când ni se mai face poftă și nu se mai găsește, avem de unde scoate. Ducem borcanul cumva la soare, dacă e vreme de soare, dacă nu undeva la un loc cu căldură și îl lăsăm până se face. Sper că veți încerca și rețeta mea, sper că v-a plăcut și voi reveni când va fi gata să vă arăt ce minunăție mi-a ieșit. Așa cum am promis, după ce trece timpul, am spus că vă arăt și socata mea. 24 de ore aproape a stat la făcut. După nici 24 de ore, de fapt, era aproape gata. Este minunată. Am pus-o în sticlă de sticlă ca să o putem băga în frigider, și culcată și neculcată. Am și carafă, dar noi preferăm așa în sticluțe. Mie îmi place și cu mentă, drept pentru care am rupt din spate niște mentă și mi-am pus în pahar. Nu este foarte cald afară, dar merge. Asta este sănătate curată și este foarte bun când e cald afară. Te răcorești. Eu l-am făcut mai acrișor, vă recomand, dacă încercați rețeta mea, să puneți un pic mai mult zahăr. Noi l-am preferat, zahăr sau miere, bineînțeles. Noi l-am preferat mai acrișor ca să ne răcorim. Luăm și o guriță, de-abia așteptăm, din cât a ieșit, asta a mai rămas. Îți crapă și măselele de rece ce e, dacă ai probleme cu dinții ăla ești, dar este absolut delicios. Acesta este socul meu, socata mea, rețeta mea pe care o fac de ceva vreme. Vă recomand să o încercați și să-mi spuneți dacă vă place. Încă o dată mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și ieri, că nu e făcut astăzi. Și vă aștept la o nouă rețetă. Vă pup! Mai luăm o gură!